un nou scandal pare să izbucnească la Universitatea Ovidius din Constanța. De această dată, studenții acuză conducerea universității că le refuză dosarele pentru înscrierea la modulul pedagogic în anul 2 de studii, așa cum prevedea planul de învățământ. Problema la Universitatea Ovidius par să se țină lanț. De data aceasta, studenții Facultății de Litere, secția engleză-germană, acuză Departamentul pentru Pregătirea Personalului Didactic că le limitează dreptul de a profesa după terminarea facultății. Am vrut să mă înscriu la modulul psihopedagogic, fiind anul 2 la Facultatea de Litere, secția engleză-germană. Deoarece n-am putut să mă înscriu din primul an, mi s-a spus că pot face lucrul acesta și din anul 2, iar acum am trezit că mi s-a îngrădit acest drept. Mi s-a spus că nu mai am voie, deoarece trebuia să-l urmez deja sau să mă fie înscris chiar dacă nu am dat examenele. Iar acum m-am trezit cu o ușă închisă în nas, pentru că nu mai am dreptul. De la secretariatul Departamentului pentru Pregătirea Personalului Didactic mi s-a spus că nu, ei nu primesc dosare, ei nu pot să le ia, ei nu pot să le înregistreze, ei nu pot să ne primească, nu, nu și nu. Este dreptul nostru să-l facem în timpul facultății. Ei acum ne limitează accesul și ne spun că trebuie să așteptăm să terminăm facultatea, ca după aceea să îl facem contracost, condițiile în care fără el nu poți să intri nici în învățământ, nu poți nici să predai și scopul facultății de litere principalul, din punctul meu de vedere, acesta este. Mulți pentru asta au dat. Din această cauză a fost depusă o petiție la rectorul universității în vederea soluționării cât mai rapide a acestei probleme, termenul limită pentru depunerea dosarelor fiind data de 12 octombrie. Petiția este depusă de studenții de la litere, de fapt cei de la engleză germană, pentru că noi ne-am trezit anul acesta că nu putem să urmăm modulul pedagogic, deși anul trecut am primit informații atât de la Departamentul pentru Pregătirea Personalului Didactic, cât și profesorii îndrumători de an, secretariatul nostru, că putem să optăm să facem modulul din primul an sau din cel de-al doilea an. Mergând, noi mai putem să dăm timpul înapoi și acum, pentru că am să ne înscriem, am primit un mare refuz. Ni s-a spus că nu se primesc dosarele. Vrem să avem dreptul la educație, vrem să mergem să facem modulul, chiar dacă este comasat, este pe răspunderea noastră, ne ocupăm mai mult din timpul liber, dar este ceva ce orice alt student trebuie să facă dacă dorește să rămână în învățământ mai departe, după finalizarea studiilor. În aceeași situație se află și studenții de la alte specializări. Sunt anul 2 la științe economice și am vrut să mă înscriu la modulul psihopedagogic și mi-au zis că nu mai acceptă dosare din anul 2 și anul 3 decât din anul 1. Nu e corect, pentru că anul 1 ni s-a spus că putem face în anul 2 cumulat, anul 1 și anul 2 în același an și acum nu se mai poate și am pierdut un an și nu mai am ce să fac, trebuie să-l plătesc acum. De precizat este și faptul că modulul pedagogic este gratuit pentru studenții la fără taxă. Aceștia au mai declarat că sunt dispuși să ajungă până în instanță dacă nu se vor lua măsuri.